Salut! Am terminat în sfârșit și cu izolația. Am pus carton, cred că am mai filmat partea asta. Am terminat și acolo în spate. După care am pus o folie care zic eu că o să conteze și ea cât de cât. După care o să umplu toată gaura asta cu pământ. Și în episodul de astăzi o să vă arăt cum montez tabla. O să încep cu accesoriile și așa mai departe. O să plouă din clipă în clipă, așa că trebuie să mă mișc cât pot de rapid. Le-am fixat, am pus câte două pe capete pentru că aici o să vină și pâlnia pentru burlan și două și la capătul ăsta unde vine colțarul. Și am făcut și o greșeală amatoricească, vă spun imediat. Și la fel și aici, cu două. Și ca să vezi ce am făcut, că nu mai m-am uitat în pungă, l-am văzut colțar și nu mi-am dat seama că e și de interior și de exterior. Ăsta e un colțar de interior și acum trebuie să merg în dedeman ca să iau unul de exterior. Cum se deosebesc astea? Păi partea rotundă e întotdeauna la margine, ori în cazul ăsta partea rotundă e în interior și n-ai nevoie de lucrul ăsta. Și acum trebuie să pierd 2 ore ca să merg în dedeman și să cumpăr porcăria asta, pentru că nu pot să înaintez dacă nu pun jgheabul și tabla care vine în jgheab și așa mai departe. Și acum încerc să mă motivez să merg să cumpăr porcăria asta. Bun, n-am mai fost în dedeman. Am fost aici la un depozit lângă mine și am găsit această oribilitate aruncată pe acolo, pe care am plătit 35 de lei. Și arată cum arată, dar o voi vopsi. Dar în felul ăsta am scutit 2 ore, chiar nu aveam chef să merg în dedeman, pentru că e foarte departe și trebuie cumva să termin porcăria asta. Bun, mă apuc să aduc jgheabul și să-l montez. Așa. L-am montat în sfârșit. Trebuie să dau găuri aici pentru se vede, nu? Acest guler pentru burlan. Și na, mai sunt mici imperfecțiuni, cum e asta. N-am reușit să tai foarte drept pentru că la un capăt de unde curge apa se bagă bucățica tăiată sub cel întreg ca să se scurgă apa pe deasupra, dar în partea cealaltă nu pot să le mai îmbin, sau mă rog, pot să le îmbin, dar trebuie să-l scos pe tot și bu. Dar o să-i pun silicon, nu e nicio problemă, aia să fie problemă. Și aici la colț la fel nu-mi place cum s-a îmbinat, pentru că ăsta e puțin mai mic decât al meu, dar o să-i pun silicon și
Na, ce poate să se întâmple? Să curgă puțin apă pe acolo, mare brânz. Dar în rest ai și super drept. Îmi place mult cum se vede. O să fac testul cu apa mai târziu, că n-am timp. Acum mă duc să iau shortul. O să pun short de aici în burlan sau cum naiba se numește, cui pasă. După care o să pun folie. Așa, hai să-ți arăt o chestie. Cum se îmbină două table de genul ăsta, nu se pun cap în cap și nici nu se bagă una peste alta. Se face o tăietură mică aici de 2 cm sau mă rog cât vrei să petreci una între alta. După care, 2 secunde. N-am cum să... Bun, să zicem că 2 cm. Acum, uite, fii atent. Acum te duci cu ea până unde ai făcut tăietura. Și o să vezi că se îmbină foarte, foarte bine. Am terminat și cu shorts-ul. Shorts sau cum se numește. Se vede destul de drept și ăsta. Oricum o să fie acoperit de tablă și l-am prins în câteva cuie, pentru că, repet, primul rând de șuruburi o să-l dau la 10 cm de la margine, așa că o să vină pe undeva pe aici și n-are rost să-i dai miliarde de cuie. Mă apuc să întind folia și s-a luat cineva de Adidas și mei rupți data trecută. Da, bă, sunt rupți și ce? Dar nu alunecă, de asta-i port. Și port pentru că încă mai sunt bun. Bun, merg să iau folia. Ce m-am chinuit cu porcăria asta de folie. Partea asta s-a întins mai bine, dar asta, unde au fost 3 părți, atât am putut. Nu e perfect, dar hei, cu ei pas. Bun, ce am făcut ca să explic că nu mai am timp de filmat, durează foarte mult să stau și cu camera și să
și vreau să termin. Dar în principiu, când pui primul rând, de exemplu, ți intră 2, 3, 5, 10, nu te apuci și dai șuruburi pe toată lungimea plăcii, ci dai întotdeauna unde se îmbină ca să poți să le alineezi. Și am pus o sfoară, am lăsat 2 cm de la ței care pe această margine a șorțului, lași 2 cm, după care dai 10 cm și aici o să vină primul rând de șuruburi. Și în felul ăsta poți să le mai dai puțin stânga-dreapta, 1 mm, 2 în funcție de cerințele tale. Și acum apuc și dau primul rând de șuruburi. În principiu le dădeam pe toate la primul rând, nu știu dacă să le mai dau pe toate, adică la fiecare cută de genul ăsta, sus. Am văzut că unii dau șurubul jos, bă, aici, pe aici curge apa, cum să dai șurubul aici? Garnitura o să se slăbească în timp și o să curgă apă pe acolo, se dă întotdeauna sus unde nu stă apă. În fine, poate așa e corect și nu știu eu. Da, mă apuc să dau primul rând, după care mai am unul la jumătate și încă unul unde se îmbină rândul 2 cu rândul 1. Și cam atât. Acolo o să-mi intre o bucățică de 1 metru, adică tai foaia de tablă în două și dintr-una fac două. Merg să o tai și revin.
Bun, mă bucuram că am calculat pe fix și după calculele mele, da, într-adevăr, chiar am calculat pe fix, însă colțul ăsta, partea asta lungă care se vede în partea dreaptă a camerei, trebuia să fie în partea stângă ca să pot să-l pun acolo și nu pot să-l întorc. Ca atare mai îmi trebuie o placă să pun acolo. Și dacă te întreb de ce am tăiat tabla aia mai mică, n-am tăiat-o mai mică, e pur și simplu bucata care a rămas de la tabla de sus. Am luat-o și am pus-o acolo și e puțin mai mică, dar acoperă coama, plus că am și bandă pentru coamă. Nu o să fie nicio problemă. Am petrecut mai mult de 50 de centimetri și folia sub, nu o să fie problemă cu apa. Trebuie să mai dau șuruburi aici, pe jumătatea primului rând și pe jumătatea al doilea rând și la capăt. Și după am cam terminat. Trebuie doar să montez baziile de tablă și să dau gaură la șghea, pentru că e destul de înnorat și dacă o să plouă nu o să aibă unde să se scurgă apa. Bun, am dat și găurile pentru șgheap și cam asta a fost cu tabla. Din păcate n-am reușit să termin, deși n-am făcut nicio pauză, n-am băut nici măcar o gură de apă până la ora asta. Știu că sună absurd, dar îmi intru așa într-o stare de... E un mix de stres cu grabă și habar nu am ce se întâmplă cu corpul meu și pur și simplu nu mi-e foame, nu mi-e sete. În fine, e relevant. Îmi place foarte mult cum se văd șuruburile. Foarte, foarte drept. Așa că sfatul meu e, bă, pune bă o sfoară, bă. Pune bă o sfoară. Durează 5 minute, se vede mai frumos. Toate sunt la sforă. Și îmi place enorm. Știu că nu contează, că nu se uită nimeni. Bine, aici o să se vadă. Dar în general pe casă nu se uită nimeni. Dar așa, pentru tine, când faci, nu-ți place să se vadă frumos. Mie îmi place de mor, adică e o satisfacție extraordinară. Bun, am și bazia pentru casă și tablă, unde se îmbină casa cu tabla. Însă, acolo unde e șervețelul ăla, era un cuib de vies, în fine am băgat o hârtie ca să nu mă muște. Am o țeavă de scurgere de la ghiuvetă. Apa de la ghiuvetă și de la duș nu o să le trag în fosa septică, o să le trag separat într-un rezervor și o să fie reciclată. Cu ea o să ud grădina, că nu mă spăl cu chimicale și nu are rost să consum apa iurea. Așa că apa de acolo trebuie să vină aici la colț și să se unească cu cea de la cabina de duș, care o să ducă jos, care o să se unească cu ghiuveta de la bucătărie și cu dușul și cu ghiuveta de la baie și așa mai departe, și care o să ducă toate acolo în colț într-un bazin de 1000 de litri, care ulterior va fi folosit, refolosit. Bun, deci mâine, pentru mâine am depus colțișorul ăsta, trebuie să pun coama și ce am mai zis că trebuie să pun baziile la capete. Am una acolo care are 3 metri și ceva și am una aici care are în jur de 4 metri. Și cam atât, am terminat cu el în principiu. Sper să mai filmez și mâine dacă am chef, dacă nu, cam așa se pune tablă ondulată pe un acoperiș în 2 ape. Sper că v-a plăcut. Se vede drept și muchia asta. Am căutat să le pun cât mai la față.
Am 1 milimetru acolo pe cap, dar nu e problemă. O să-l rezolv mâine. Da, pe data viitoare. Ciao, les baules. Zmeu ninja motherfucker.